Hai mă, mai aproape. Hai că merge. Merge, nu-i Pe bai. cai. Și ne bine pe toți? Pe toți, pe toți. Hai. L-am luat. Hai, ce moment. Îmi spune la telefon că dă bine un film. Îmi pară... Da. Așa, mi-ați întors ținta foarte bine. Da, tu mă întorci mai tare. Asta îmi pune la loc. Vai de capul meu unde-a intrat. Nesimțirea aia. Așa, Acum am întors înapoi. Cineva dă lângă mine. Facem obligata? Hai, obligata. Vai de capul meu. Bă, Nu se poate, da. Ce v-am spart! Acum... Bă, dar trebuie să iau la 1 metru linia de 2 kg. Luăm palul, tata. Am început să tragem în țintă, mă. Vai de capul meu. Bă, deci tu te-ai supărat. Deci gata, mergem la campionat acum. Hai că e aninoasă acum. Hai, tati, și tu Cine acum, merge? ia. Trage în țintă. Hai că trebuie să mă Trage tu. I-am spus și un ochi. Bravo. Direct în cui am tras-o. Dar voi ce faceți, arați? Eu vreau să trag cu două. Trage cu două. Băi, dar după aia dai o poză și la... Dai o poză după aia și la ăsta. Bă, supărat ăsta, Am vreo 4 acolo. Hai, bă, 4 am băgat și eu. Da, 4, 6 spate. Hai să închid. Mă ajută. Na, pe ce vrei bă la forța asta?